Eu sunt Ghebitu și astăzi facem un nou video de Brawl Stars, un nou episod de Brawl Stars, aici cu Olup. Și astăzi o să joc cu Rico. Rico. Numai la prieteni. Bagă pe cod. Dă-i codul. Join with code. You Speak English. no, you speak Romanian. Bagă acolo XLQ Cu litere mari? la. X. Nu contează. X. LQ. Q. LQ, bă, nu capa. W5G. Ce fac ea? Doamne feri. Nu. Deci cu fain. Doamne și ferește. Am dat. Bă. Nu pot, că am prea mulți prieteni. Și am scos din ei, dar degeaba. Hai, în fine, dă-i. Bun, ceacalaca, cic-ciong, bin, ciong, cic-ciong, ceacalaca, cic-ciong, ciang, cic-ciong. Bine, bă, Hai, frate, hai dacă ești tare, hai dacă ești tare, mă. Ei, cum mă omorât, frate? vreau una bombă. Mamă, așa nu vorbim. Fugi, mă, pe acolo! Hai, frate, hai, bă, frate. Mersi, bă, mai ajută. Las că eu am omorât o echipă, nu ca tine. Dar cum am murit? Nici măcar n-am fost atent, eu eram atent să-l omor. Dă-i. Dacă are 1 HP, nu cred, pentru asta. Bă, ia pagină. Mă gândi că ai scăpat, uite, ai lăsat eu. Oh, fraților. Eu nu de tot cu Rico joc. Cu Rico. Aoleu, am făcut și aici un... Hai, bro, dacă îmi pică ceva, îmi dai un leu. Aha. Hai că mi-a picat. Nu trebuie pe cineva tare. Nu cu Burley. Cu Shelly, hai. Bun, hai. Frate, eu cred, v-am zis și episodul trecut, cred că e foarte de mă da jocul ăsta. Dar... Vreau măcar o 7-8 like-uri pe acolo. Că la celălalt n-am strâns. Am strâns 5 sau ceva de genul. Și vreau mai multe. Vine Gheki. Perfect. Hai pe Carlitos. Eu dau. Mamă, dar meu nu dă în el. Mamă, la bol. Mă omoară. Ai omorât-o? Mamă, am scăpat. Miraculos. Eu l-am omorât pe Carl aici. Hai la mine. Vin. Bine. Ia. Aveți, l-am omorât, mă, pe frate. Aoleu, ce scos la ăștia. Tu pe parte, eu pe alta. Băi, Bobo, tu pe mine. Mi-a rămas un pic. Bun. Hai, primul meci am... Hai, bă, că poate fac și eu rank 15. Bă, Rico. Hai, dă din nou. Rediap. Vezi că nu ești pe Fortnite. Scrieți în comentarii dacă vreți un episod cu Fortnite sau cu GTA sau cu Eurotrack. Și poate facem și cu Olup. Eurotrack nu știu, că la mai greu să faci un... Da, eu mi-am făcut cont. Nu e foarte greu de făcut cont. Contul nu, nu știe cum te... Hai la mine. Bă, ești prost! Am tras să nu știu la viața.
Hop. Ups. Mă scuzați, reclame. Ce fel de... Mărâpi. Ce? Ce fel de reclamă? Ce fel de reclame? Nu știu, la ceva, nu habar n-am. Pe mine mă bate unul. Am omorât pe unul, aparent. O, eu nu sau. I-am bătut pe doi. Bă, la mine, 1500 și ceva HP mai am. Eu am murit. Mersi, la te iubesc. Aia cât de am te batea Piper. Mă duc să fac o șmecherie. Șmecherie! Te-ai dat de bun. Hai pe el. Bine. Hai că stăm showdown. Ia, bă. Mamă, frate, mă scuzați că să joc așa slab. Mamă, ăla are 16. N-ai ce face. Dacă mor pe șeri, dă-i ultimata pe ăla, așa, și ăla. Gata, e meciul tău. Meciul tău. Bine, bă. Mamă, scuzați, nu știu ce-i cu mine de joc așa slab. Hai mai de unul. Habar n-am de ce joc așa slab, fraților, dar... Nu prea mai joc așa. Mai bătul la headball. Te-am bătut la headball. Am și să spuneți dacă vreți episoade și cu headball. Poate nu cu o lup, dar poate singur sau cu alți prieteni de-a mei, habar n-am. Mamă, câte chesturi libere. Liberados. Acolo. Mersi, boss. Mamă, ce deștept ăsta. Ce deștept e dinamicul ăsta. Și prietenul lui Carl e și mai deștept. Efectiv, mi-a distrus aproape 2 chesturi. Bă, deci gândește că... Ba, mă omoră pe unul. Ne-am dat un player. E aici ăsta. Dacă nu mă așa... Uite, vezi, am știu că e aici. Vezi că te omoară. Mamă, mă omoară pe mine. Gata. Uite, ia și paurul ăla. Opa, la cât îți bate inima. Hop și așa și hop și așa. Ce ai făcut, fratele meu? Că v-am bătut. Lasă să-și... Fuck, mai este 3 echipe. Au! Ce deștept. Mamă! Am spart. Aproape de rang 15, opa, am făcut astea. Bun. Hai, mai dăm unul. Vreau să ies să văd ce. A ieșit. Bine. Ia. 1300. E grofer. De la mine să deschid. Am noroc. Nu-ți da nimic. Vezi, mă, dacă nu-mi dai mie. Nici din ăla nu-ți dă nimic și nici din al treilea. Al treilea dă mie. Atinge. Stai atent, gândită, nici bine să nu pică. Nu pică. Ai noroc. Bă, la colegi am avut noroc. Ți-am zis ce mi se întâmpla cu Bibi. Ce? Ți-am zis ce mi se întâmpla cu Bibi. Ce? După ce s-a lansat la o săptămână, 2, toți colegii mei se chineau să cumpere, să bla bla bla, să tra-la-la. După o săptămână jucam eu lejer, dintr-o dată am făcut un Brawl Box. Pe când erau Brawl Box-urile, nu la Brawl Pass. Mamă, ce fac? Și te-ai rugat să spice Bibi. Nu m-am rugat. Efectiv am zis, nu pică nimic, direct Bibi. Ia, te poco. Soco. Pășelica Belica. Mama. Prietena mea, Șelica Belica. Și pe tipul ăsta, Max. Uite, pe Maxi. Maxi Taxi. Îți spui la mijloc. Mamă, ce scăpa Maxi Taxi. Ești ok? Nu prea. Hai că vin acum. Scot pe mine, bă! Și nu mai am viață. Oh, fuck you. Mamă, sprins la mijloc. Nu cred. Am omorât un timp din greșeală. Efectiv, am dat ultimata. Eu mă duc pe jos, pe sus. Nu. Mamă, eu...
Fugi. Am murit, fac eu. Dai, nu trebuia să dai ultimata, în fine. Nu i-am power-ul. Mai. Fugi. Nu știu, te moară. Dar nu mai sunt cărțalul ăla. Hai, că nu-i nimica. Nu-i nimica, frate. Bă, mai dăm un, dacă... Mai trebuie 7 trofee ca să fac rank 15 pe Rico. Deci minim blocul trebuie să luăm acum. Ai grijă. Dacă luăm ultimul bloc. Te bat. Simplu. De ce? Nu știu. A, și astăzi, dar nu cred că mai este, am făcut live pe canalul lui Olu. Care s-au certat băieții pe ei. Da, bă, s-au certat ăștia pe canalul lui. Hai, frate. Mama mia. Educatorul. Mamă, dar și tu cu ultimata. Eu sunt bun pe ultimate. De nu era meu? Ai văzut? Bă, de nu erai tu, easy, dar mă rog. Mai, am bătut. Am crezut că te omorât, că vine la tine. Hai mai aici. Vezi că au pus din alea. Da, hai la mine. Pleacă. Bine, dacă te bate și tu pe latură. Olu. Bară jos. IT. Am completat fraza. Eu mă bag cu robotul. A, așa, bate-te cu robotul. Nu. Eu nu puteți robotul cu 3 gemuri în două. Eu am crezut că mă bate. Am făcut și rank 15 pe Ricochet. It's okay. It's okay. Why not? Am făcut și ăsta aici. Ce este aici? Big Box. A, nu mi-a dat nimic. Logic că nu-mi dă nimic. Logic, trebuie să avem 500 de like-uri dacă vreți să ne duceți. Da, puțin. Cât îmi trebuie? 4459, încă 41 de trofee. Oh. Hai să calculăm, mamă, dacă luăm de 3 ori locul 3 ori 9, 27. până acum așa, am dat și una acolo. De cât timp filmăm oare? Habar nu. Hai de 12 minute. E bun. Mai pe nu trebuie. Aia. Nu, cu 2-3 meciuri și gata. Hai, poștă. Hai, bă, mamă. Dacă ar intra, n-ar fi rău. Mă prins la cost că vine pe acolo și pe aia și el primă pe aici. Te-a prins? Da. Nu, că ești asta aici. Nu, pe știu. Așa de iubi. Hai că l-am omorât. Mamă. Fac eu. Să știi că-s cu ultimata, vin cu ultimata. Mă, are star power. Are star power, pânita. Da, fugi. Mamă, pișa-mă pe voi. Mamă, era aproape să omor. Mai rămas în 15 HP sau ceva de genul. Da, da, ai venit, mă. Bă, dar de ce te-a aruncat, bă, pe ei? Hai, nu-i nimic. Și hai să scrieți în comentarii dacă vreți episoade cu Eurotrack sau GTA sau... M-am gândit să fac o carieră pe FIFA. E FIFA 20? Da. Dar de ce nu primesc? De ce nu primesc FIFA? Încă nu m-am gândit până Toți acum. acolo spam la comentarii cu FIFA. Dacă vreți. Dacă nu, Nu, vă spamați cu ce vreți. Și cu dislike-uri, așa? nu spamați cu ce episoade vreți să fac. Mă omor, cum? Pana ta mă omor, frate. Nu mai. Sau poate că Ia, aha.
Hai mă, fițar. Tu mi-ai mă, te rău. Ești la o claipă. Ești la o claipă. Cine e lău acum? N-aud. Hai că am dat. Mamă, dacă stă de timurile. Hai că imediat. Dar nu te du. Dacă nu vii să ne aduc, ai rămas. Păi n-am putut. Hai la mine, așa, pe mine. Fraților, da, vrei aici, mamă, gata, trebuie aici. Bă, Ia la tine, că vin și eu. Nu, dar nu te duc către ei. dar nu acum, Dacă te duceai în partea aia altă. e vina mea că tu mor. Păi nu, dar dacă te duceai în partea aia altă, nu mai avea probleme. Nu, dă-i la aia să te văd. Nu. Unde să-i dau? Păi tu, ia. Ce eu? Zi ce eu? Nu ai mai trăit, ce faci? Am și ce să-i dau la aia? N-am văzut cât power avea. Păi vina mea. Da. Păi de ce? Că nu te-ai dus încolo. Te-ai dus încoace la... Tot mor și te joci cu Rico. Ți-am zis că slab. Da. Ți-am zis că nu mai știu juca, dar tu dacă te duceai în sus, pe aici, scăpai, pentru că aici erau plăci și aici nu mai era loc. Înțelegi? Dar era zona. Nu era atât de aproape zona, că vineam eu și te ajutam, știi, și scăpam. Dar lasă, hai că nu... Mersi, boss. Fuck you. Fuck you, bitch. Cine e rău? Ia, hai. Eu. No, știi ceva? Am mușit rău, ia. Trage-mă, prostea. Mă, prostia. No, cine-i lău? Da, bravo, bă. Bă, ăla e slab. Eu sau tu? Tu. Păi de ce tot eu? Pentru că... Fraților, cam atât cu acest episod de Atu Mare Rage. Nu dați dislike, bă. Dați like și abonați-vă și la Olup. Dați și la el acolo un like. Și noi ne vedem data viitoare. Pa!